Înapoi, Alex, mai repede! Atât! Ia uite fundașul, Ioana! Stai fundaș! Hai, Andra, hai, că sunt 4 ei! Sunt 4! Vino aici, Maria, aici, vii Maria, aici! Maria, aici! Aici, te duci în față! Come on, John! Alex! Hai, Maria, du-te cu ea! Ieșise. Trage la poartă, Tudor! Hai, Tudor! Hei! De ce mai dai dacă a prins portarul? Haide! Încă o dată! Hai, bravo, sus, bravo! Hai, Simo, Vezi că vine Ana!
Hai, Dragoș! Hai, Ioana, hai, Ioana. Hai, Dragoș! Schimbă! Fundaș, Ana! Hai, Ana! Hai, vină la schimb! Hai, mai repede! Hai, Dragoș! Offside. Towel. It's yours. Change side. Hai, Alex, înapoi! Flerat. Ei! Linia a doua, schimbă! Hai, schimbă! Go. Ușor, linia a doua, ușor. A tras după ce am flerat arbitru. Hai cu pic. Hai, Dragoș! Dă din picioare, Dragoș! Tot aici! Luptează! Hai! Ăla e, mă! Da! Hai, Dragoș, forțezi! Hai. Ajută-te și de celălalt braț și protejește! Ai dus, Ana, acolo, forțezi! Ăla ce face băbută? Luca! Vreau să te văd acolo! Hai, schimbă! Vreau să-l văd acolo! Ai văzut, Dragoș? Dacă forțezi și te pune să faci ce brața. Nu. Go. Ah. Eu, Luca. Up. Pas! Cu Maria! Maria. Op. Ei! Dă trece, Davi! Davi! Intră, Ana, intră! Aoleu! Hai înapoi. Hai. Hai să facem o linie ca lumea să... Hai să facem o linie. Alex, Ioana! Vreau vot! Vamos. Șut!
Trage la poartă! Trage pe poartă! Hai. Așa. Bine. Hop. Ăla e. John! Shot on the net! A doua dată! Yes, but shot on the net! What are you waiting for? You waiting? Johnny! John, Johnny! you waiting too much! Stai la el acolo să nu tragă Alex. În fața lui, nu în spate. Hai, na. V-ați dus amândouă, du-te și ajută Ioana. Dar o lasă trebuie ea prima. Hop. Cu Ioana! Hai. La ei! Hai, băieți, golul. Încă o dată. Hai, Andra! Hai, Dragoș. Dragoș! Stai acolo, Ioana, stai acolo! Stai acolo, iubit, aici la centru! Andra, aici pas! Hai, încă o dată. Tirar mama lui de pas! Oba. Ce faci? De două ori dai pe lângă! Te duci acolo, era Ioana, te mai repede! Hai la ei în zonă, hai! Da. Hai! Aoleu! Hai, Dragoș! Ăla e! Bravo, fată, bravo! Bravo, Dragoș! Bravo, copii! Hai! Mai putem să dăm unul, hai! Atunci dăm 5. La început ala. Da. Ei sunt doi la penală. Au luat gol. Auzi, dar zic că la 5 cu 3 la 3 de alea, mai bagi un jucător? 5 cu 3, pas și gol. Păi aveau 3 afară. 5-3 s-a reformat. E bine. Sunt 5 cu 3, da, să dăm gol. Hai, băieți! Nu trece, Dragoș! Aici, Ioana, aici. Du-te în față, cere pas acolo, pas! Ăla e! Au, prea față. Nu acolo. Hai, Dragoș, al tău! Bravo! Hai, du-te pe partea aia. Ioana, stai acolo. Vezi că vine! Stai acolo, Ioana.
Dragoș, Hai, Dragoș, al tău, vezi că vine. Așa. Dă-i! Oh. Dă-i! Amă! Trage Dragoș la poartă! Hai, Unul, hai. doar unul! Hai, hai, hai! Afară cu el! Bravo! Pas! Pas! Hai, mă! Trage la poartă, Andra! Dă-i! Nu acolo-i poarta! Nu este Dragoș! Trage la poartă! Hai, Dragoș! Ai întors, ai întors! Pas! Oh! Nu la noi la poartă, Alex! Oba! Oba! Hai, schimbă linia a doua, complet. Hai! Da, completă linia a doua, hai! Hai, linia a doua, linia a doua. Trezește! Hai! Dragoș! Următoarea acum, linia a doua, da, completă. Mă rog! Completă fără cine, fără... Ne apărăm, Irina! Ne apărăm! Ești la el! Ești mai sus! Oh! Ești în el! Hai, Dragoș! Am zis să ieși în el, Călin, ăla să nu tragă la poartă! Ăla a tras la poartă! Hai! Ăla a zis să nu tragă, ăla trage la poartă! Dacă stau lângă el, cum să tragă? Nu trebuie să ieși în poziția ta de fundal. Era Călin, postul lângă Irina acolo. N-am zis să stai lângă ăla, că ăla trage la poartă, că nici. Ăla e periculos. Dacă eu mă duc și stau lângă el, mai poate să tragă? Mai poate să tragă? Încă un pic! Vezi? Bravo! Hai, Maria, bă! Super! Offside! Vazilu!
mai trezit. Oh! Toți trei la puc! Trei erați acolo! Hai, Ana, hai, du-te, Ana, forțează! Urcă, urcă! Nu mai poate nici. Hai că... Hai, Tudor, hai! Sunteți trei aici, ia uitați-vă la voi! Trei, unul lângă altul! Hai! Hai pe mine! Hai, Dragoș, bravo! Hai, Alex! Trei pe partea asta, era unul lângă altul. Hai, Dragoș, aici o pierzi! Cauți ce aici, cu teren. Hai! Doar tu mai au aici. Lasă-i pe alții să-și facă treaba acolo. Dacă ai plecat de acolo, cum ai plecat? Nu știu aici. Dacă nu dintre ei, care au făcut știrile acolo. Nu că dacă duc acolo, trebuie la... Hai, Alex! Hai, Dragoș! Vino aici, Ioana! Ioana, vino la margine, Ioana! Stai lipită de mantinelă! Ia vezi, Dragoș! Oi! Frumos! Ah! Alex! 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 Joci la ei sau la noi? Ca să știu și eu. Dă-i pas înapoi la fundaj, dacă n-ai. John! Lasă-i în spate! John, numai idee! Asta e idee! Iese! A doua intră cu totul la pământ.
Bravo, băi. Bravo, bravo. Hai, Dragoș, vezi că vine! Și te-ai dus până în față! Așa! Al tău! Hai, băi! Hai! Hai, Dracu! Ăla e, mă! Hai, Dracu! Hai, și vii să schimbi! Bravo, bravo, Dracu! Bravo, Dudu! Hai! Bravo! Aruta! Dă un plec! Opa! Frumos! Ioana! Ioana! Gol! Iese! Hai, hai, înapoi, Alex! Hai, Alex, mai repede, înapoi! Oh! Oh! Ia uite-l! Bravo! Stai la el să-l mai tragă! Opa! Hai, Maria, hai, Maria! Hai, copii! Hop! Hai! Come on, John, skate! Skate! Go, go, go! Come on, John! Yes! Băi, ei sunt 4! Noi suntem 5, hai, Maria! Oh! Pas, schimbă partea! Schimba, schimba! Hai, hai, hai! Hai că te-ai încurcat în el! Go! Așa! Băi, noi suntem 5 și ei sunt 4, hai, stai-te! Opa! Hai, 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 hai! Așa! Oi, a ieșit! Hei! E a doua! E a doua! E a doua, rămâne pe gheață! Băi, Alex, eram noi 5 și ei 4, nu suntem în stare să ținem de tu, ne plimbau ei prin gol. Așa! Hai! Înapoi!
Forțează, forțează, forțează! Du-te, Ana, cu el! Ah. Hai, repede înapoi! Hai, Irina, ia-l, așa, Irina, bravo! Căline, nu acolo, ține de el! Hai, sus! Asta, hai! Asta e bine! Hai! Ce-a făcut?